Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Farming Simulator pe canalul meu de YouTube. Astăzi, eu cam prins iarna. Astăzi era zic ni băga la semănat, toate terenurile sunt arate, fertilizate, mă așteaptă semănate. Problema e că a venit iarna și nu mai putem să semănăm. Dar nu e problema. Astăzi avem de vândut tot ce avem prin producție la fabrici. Alimentăm fabricile, pregătim tot ce fie. Avem seriile de ce avem noi aici. Aici avem castraveți. Da, avem castraveți. Aici e seara cu roșii, mi se pare că. Nu, nu, aici cu ardei. Aici avem aici. Aici avem roșii. Și partea asta altă, cred că avem ceapă sau nu știu ce avem. Astăzi o să vindem tot ce avem la preț maxim. Să-i mai eliberăm un pic că. Nu, tot ardei avem aici în partea asta altă. Înseamnă că la ultima. De ultima seară acolo aveam ceapă. După cum vedeți tot, i-a arat fertilizat toate terenurile. O să mergem să vindem tot ce avem. O avem aproape plin. O avem și porumb, trebuie să dăm drumul și la fabrica de cartofi. Avem. Dar prima dată o să mergem să vindem gogoș. Am văzut că avem prețul bun la gogoș și la miere avem prețul bun. Ia să vedem unde sunt gogoșile. Prețul la gogoș, avem 25. În siloz și avem mașina plină. Da, afișează prețurile frumos. 3059 aici, market sale. Da să vedem. A, e aici aproape lângă noi. Da să vedem unde e camionul. Aici. Frumos. Na, când vine iarna n-ai ce face. Te apuci de vândut. Mai avem ceva pe aici? Nu. Perfect. Da să ne dăm un camion. Vreau să vând tot ce am depozitat și peleți am prețul bun. Vreau să văd dacă reușesc să fac 1,5 milioane măcar. Să am undeva la 2 milioane, vreau să înlocuiesc niște tractoare, vreau să mai pun o fabrică. Găinuțele cam puțină producție cu ouăle, nu știu ce se întâmplă. Avem de cărat și baloțe de bumbac, dar deocamdată nu avem nevoie de ei. Avem plin. Acum ne băgăm să vindem tot ce am strâns. Primăvara, iarna, vindem. Tot ce prindem, ce strângem vara, primăvara și toamna, vindem iarna. Era bine dacă facem un pic de forestry, dar așteptăm un pic să crească zăpada. Și după aia. O. După ce crește zăpada, mergem, ne băgăm un pic și la forestre. Ia să vedem ce preț, ce avem de aici, de luat. Astăzi o să. După ce facem 2 milioane, ne oprim, o să mutăm și oițele. Vacile mi-a ales deocamdată, în primăvară o să le mut. Asta ar putea să nici nu o străbească să vindem atât de mult. ...421, perfect. Deci să mai vindem, mai avem 25 de tone. Și peleț era bun de vândut. Hai să vedem ce avem la depozitat. Nu știu, cred că avem undeva în jur la vreo 250 de tone, mi se pare că depozitați. Remorca asta e super, super tare. Numai că transform, era fain să leșe ce. Boabe, de nu. Să leșe cum exact cum e, cum arată pe palet, nu să-l bage în cutie. Miere, nu. Chiar să nu uităm ce preț avem și la miere. Dar miere îmi trebuie la cereale. 25. Fain gogoșile astea de cu glazură de căpșuni. Stai. A, sunt punctul ăla de golire și golește înapoi, l-o să încarci, perfect.
Da, să mergem să vindem și asta, să vindem și palete, să vedem ce preț este la palet. Peleți, nu palet. Produc și fabricile astea micuți. Am una de făcut lapte din măsline și una mi se pare că din rapiță, dacă nu mi-e tu. Facem o poză pentru thumbnail. Asta mai luăm și aici, vreau luăm vreo 100 și ceva. A, 351, ce am vorbit, ce am zis eu? O, știu ce mi s-o părut mie. Terenurile sunt pregătite, dar deocamdată nu știu, mă gândesc ce o să vreau să pun pe toate terenurile aceleași. Ori pun floarea soarelui, ori pun ceva pentru ulei. Ia să vedem, o să demonis paleții. Astea se găsesc mai unice la între morcă. Cred că în partea la între. Dar să vând aici o tură. O să pun eu și niște serii de. Da, să mă dau mai așa ca să încarce. Avem niște serii noi de pepeni roșu, pepeni galben, mi se pare că și încă ceva mai este. Hai să vindem și asta, mi se pare că cealaltă remorcă i-am pus acolo lângă fabrică să se încarce cu pieleți. Nici m-am uitat, văd unii prețul bun ăsta, ia stai așa, poate nu e aici prețul bun. Ala peleț. Ia, prețul, ia, melon, melon și watermelon. 1500, 1600, bun și el prețul. 5198, ăsta, pac, e în facile, a, e în față. Ba nu, că acolo n-am cum să vând, fiindcă e fabrica mea. A, tot aici. Diferența e de 100. Mă pune să vând la mine la fabrică, dar n-are cum să vând în fabrică, fiindcă el mi le depozitează. Da, nu pare a fi acolo remorca, ce naiba. Mergi să ne uităm un pic. Vedem dacă e acolo. Am cam mult peleți de vândut și cu două remorce mai ușor de ei. Ia prețul la pește, unde era peștele sus, nu? Prețul la pește în scădere, deci nu. Prețul maxim 4200, până atunci mai aștept. Trebuie să văd dacă e remorca din coace. Dacă ne apropiem de target, imediat de. Bă, dar nu pare fi aici. Dacă nu e aici, fabrică, unde am pus oare? Abar nu, de să mergem din dacă e. Să mai vindem și două remorci măcar. Păi da, ce. Chiar nu-mi dau seama unirii. Bă, nu găsesc remorca, ce naiba. Păi da. Ce s-a întâmplat acolo? De ce e jos? Bă, de mă naibă, ce s-a întâmplat acolo? Rămas doar remorca, doar platforma, că aveam un din ala care a ridicat de jos, dar văd că nu mai este. Ce am făcut chiar? Da, în fine, dă să merg să mai. Mai vând o tură. Ce nebunie. Așa, dă să vedem ce găsim. La reducere nu avem nimic. Dă să vedem ce putem transporta animalele. 38 de oi, 36
Porci 12 vaci. Ce aici? 64, 108. Bă, da, sunt câteva. Da, cam asta e. Da, să o închiriem. Să mergem să vindem. Să vindem, să dăm. Să vedem ce putem muta. Băcoțele și cu oițele. Ah, ce faci, bă? Ce mai derează? De ce să descarc? Eu am nevoie să-mi încarc, nu să-mi descarci. Mutăm ce mutăm în garajurile de la deal, dacă nu, restul îi vindem direct, nu mai stăm. Ce mai avem aici de obiecte, prețul scădere. Avem câteva fabrici. Vreau să dau drumul la fabrica asta cu de cartofi. Dar deocamdată să aducem niște soia aici, să facem, cum îi zice, niște vegetabili, fapt de asta că trebuie mai mult. Avem soia. Da, să merg să-l pun eu lângă fabrica asta, ca să încarce și o să iau manu și mă duc cu manu. Să vedem cum îl încadrez eu pe asta. Ia pun aici lângă și se încarcă automat și când s-a umplut, bang, eu și îl duc direct la vândut. Trebuie să-l încadrez cât mai aproape ca să pot lua. Vedeți? Bam, bam, l-am lăsat aici frumos. Opresc motorul. Și el numai se spamează. A, 35 de tone, da. Mai bine, ce se spamează. Și se încarcă. Bang. Da, să mergem, mă. Să luăm un man. Unde sunt manurile aici? Da. Perfect. Hai să mergem să luăm remorca. Cred că în primăvara să semănăm, cum îi zice, niște floarea soarele pe teren. Pe teren să băgăm niște porumb și niște soia pentru vegetabil fete la grăsimi ceva. Pentru cartofi prăjiți. Și o să înlocuim niște tractoare. După să vedem ce preț o să avem, să mai luăm două tractoare. Mai trebuie iar luat o semănătoare mare, sper ca să găsesc ceva bun. Mă, cred că așa am să iau, însă am Xerion, clasul de la Xerion ăla mare, îl folosim, nu-i problemă. Pentru un teren, cam o să trebuiască un tractor mare la un teren, deja am 4, 3 terenuri, parcă. 3, 4 terenuri. Am 3 terenuri mari și ăsta micuț de aici care nu avem nicio treabă cu el. Aici o să băgăm, să facem niște pădure. Bucata asta de aici. Așa o rămas goală. Dar chiar cred că așa o să facem, ca să până în primăvară, o să băgăm și plantăm niște copaci, poate să fac până în primăvară și în primăvară tăiem să luăm iarna viitoare. Ăștia se plimbă și iarna pe afară. Sper să funcționeze bine. Hai direct să unim animalele. Am două grajduri și nu prea mă ajută cu nimic. Mai ales că am grajdul ăla de 750 de băcuți. Am decât 200 sau nu știu cât în el, așa că n-are rost. Le punem toate împreună, îi dau de mâncare și uite, am terenul la mare, cum zice, 8 cu 4, 5 cu 6 e un teren, 1 e un teren, deci am deja 3, 25 e 3 și 25 are alt teren. La 11 avem sfeclă, dar nu ne interesează și 19 e micuț. Deci putem să facem arabil cu totul, dar avem prea multe deja terenuri. Avem câteva terenuri. Vreau să am cel puțin o semănătoare și un tractor pe teren.
sau dacă aș găsi o semănătoare de 30-36 de metri să fie. Așa, eu am două ale de 18 metri, dar trebuie să pui două tractoare pe un teren din asta să termin cât de cât mai rapid. Ce fain ninja afară. Asta. Mai fain remorca asta. Sper să funcționeze. Trebuie să iau 100, nu știu câte băcoți merg. De unde cumpăr băcoțele? Deci încarci, a, deci. Fermă 200. Motor remorcă. Am mai cumpărat. Deci, până la urmă, câte am luat? Nici eu nu știu. Azi 200, deci s-au umplut, cum îi zice, grajdul, nu mai e unde să spameze. Perfect. Nu e problemă. Am făcut și ceva bănuț azi, mutăm și animalele. Pentru o zi de iarnă de decembrie, e destul de bunișor. Chiar să mă răstoarnă. E interesant remorca asta, asta e de cumpărat să o ai. Numai că nu prea o folosește. Mai degrabă o închiriezi și o folosește odată când ai nevoie. Dacă o puteai folosi la mai multe lucruri, da, zice că se merită, da, așa. Au ceva probleme cu actualizare, când s-a actualizat harta. Au fost ceva probleme pe harta, dar în mare parte le-a rezolvat. Aici unde sunt animalele? A, aici. Să dăm frumos cu spatele. Da, așa să fac și o poză de Daniel, ceva frumos. Deci, cât e 56? Ah, perfect. Mută la muntă. Deci avem 237 din 750. Nu știu cu oițele dacă am vreo șansă să îmi le mut. Dar dă să mai mut. Deocamdată am dat ceva mâncare. Dă să mai aduc încă 56 să le am aici. Le-aș muta pe toate, dar eu știu ce să zic. Dă să mut și o tură de oiți. Fac o tură așa, o tură așa. Am zis că luăm și schimbăm și un pic un cap de camion, să mai luăm extra să avem. Unde le băgăm pe astea? De unde le luăm, de fapt? Sper să pot da cu spatele acolo. A, n-a venit cu 195. Tot 56, vedea cum 56, tată. Deci 108, perfect. Mai am cât 87, a, perfect. Și scăp și de oiți. Vreau să mai scot despre multe fabrici și provoacă un pic de lag. Și așa prefer să le împărți. Dacă ai multe fabrici, e bine să le împărți pe hartă, să nu se fie împreună, să aibă lag. Așa, dacă le ai mai multe părți, cauți terenuri de astea micuți și pui două fabrici aici, două fabrici acolo, să nu fie toate împreună. Eu le-am pus toate împreună, așa. Câteodată mi se pare mic, am lag sau o fi și de la hartă, nu numai de la fabrici. Fain sta. Cred că o să mai... O, op, op, op. O să mai vină o fabrică ceva sau...
niște animale, văd, cred că o să vină niște porcușori. Da. Deci, multă mai multă, frumos. Bă. Da, așa ce am făcut. De ce? Nu știu că s-o împlut și aici. Da. Astea sunt extra. Dă să le... să le duc înapoi. Hai, uite că are și animații, vezi? Nu, o mai rămas o aici în ele. Ah, deci e cât de cât e bun remorc, adică... Le vindem direct din graj ca să nu mai pierdem timpul. Și mai ducem o tură de văcut și s-o cam termina ziua. Să mă dau eu aici. Dă să le vând aici ca să nu mai pierd timpul să tot să le duc. Frumos de aici. Așa. 33. Vinde direct. Vinde direct. Dar de ce 12? Dă-mi pe toate să le vând. Ce să stau să pierd timpul? 3, 63, cât? 50 13. Perfect. A, las ceva pe weights, dar foarte puțin. Da, atât. A rămas ceva? Au rămas gardul pe lângă, nu-i problemă, ok, vine eu și le iau pe ăla. Dă să mai mutăm niște motoare de făcuți. Interesantă cum zice. Ia uitați, s-a umplut și remorca de peleț. 43 de luni. Mamă, de când le-am astea? Ce sunt numai 13, zice? 56, ba, mă, multă remorcă. Da, dă să le duc la că vând eu aia de pare după aia. Pregătit. Deci, am scăpat de oiță, o să scăpăm și grajdiu de vaci. Mai am o tură, le ducem noi. Mă pregătesc să vând ce mai am de vândut tot. Și când o să vină iarna aia periculoasă, mergem la pădure, la forest. Vreau să fac niște mobilă, mai multă mobilă. Peleți avem destui, nu mai facem peleți. Niște mobile, niște scândură, o vedea noi ce o facem, ce prețul mai bun. Deja avem 1.744.000 plus ce mai avem noi pe acolo, o să ajungem undeva la, cred că în jur la 3 milioane. Cum facem banii, poate găsim ceva la reducere, dacă nu, mai cumpărăm un camion, vreau cel puțin un tractor iară, mai mare. Am deja un John Deere și un clas. Cred că aș mai lua un clas. Și vreau să iau, trebuie să mai iau două semănători. Cel puțin. Dacă nu găsesc ceva mare, o să trebuiască să mai iau două. De aici, frumos, mută. Am făcut treabă pentru astăzi. Sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Nu uitați, lăsați un like. Dacă v-a plăcut, dați un subscribe, să aveți
o săptămână plăcută. La revedere!